Acum se încheie epoca Nicolae Ceaușescu, în această seară. Ceaușescu a fost trimis de români în seara asta pe lumea cealaltă. Pentru că strigoiul lui n-a plecat din țara asta 30 de ani. Fiecare partid din Parlament își face socoteala acum că a susține, a se asocia cu acest guvern care, așa cum corect spunea președintele Iohannis, și-a bătut joc de români a doua oară și este același partid și sunt aceleași autorități ca în 2014, este același ministru de externe, da? Deci aceiași care, mai rău decât în 2014, deci în 5 ani de zile, PSD n-a făcut nimic pentru a îmbunătăți posibilitățile de vot pentru românii din diaspora. Ce putea să facă? Păi, ce era dacă făceau, așa cum am spus de atunci, din 2014? Dom'le, dacă să fac câte secții au fost? 441? Da? Dacă să făceau 4441 de secții, ce problemă era? Să se multiplice cu o marjă de, cu o marjă de siguranță, de redundanță, cum se face în inginerie, de 150%, da? Să vedem noi că rămân secții goale în străinătate și că nu merg românii acolo, da? Nu să-i vedem din nou cu familie, cu copii, mii de oameni stând pe străzi acolo ca să-și exercite un drept pe care trebuie să-l asigure acest guvern, da? De ce? N-au făcut nimic? Din dispreț față de românii din diaspora, pe care în tradiția ceaușistă i-au considerat întotdeauna, PSD-ul i-au considerat niște trădători, niște români de mâna a doua, niște români care trebuie să voteze mai degrabă la snop, cum spunea domnul Adrian Năstase, cu niște ani în urmă, trei pun vot să fie, spunea domnul Năstase, românii din diaspora față de cei din țară. Deci și încrederea acestui partid în lipsa de simț civic a românilor. Încrederea, nu ies ăștia la vot, domnule, vedeți-vă de treabă, ce să le facem secții, că nu ies la vot, da? Asta înseamnă atitudinea asta de a nu asigura secțiile, personalul, logistica, nu? Păi trebuia să nu mai doarmă Ministerul de Externe din 2014 și până acum, până când nu știa că, domnule, orice s-ar întâmpla, nu vor mai sta români pe străzi, da? Din dispreț, din prostie, din incompetență și din reavoință, da? Ca să împiedice pe oameni să voteze pentru că știau cum vor vota. Asta e tot. Dar asta sigur, mobilizarea i-a luat prin surprindere. Da, sigur că i-a luat. I-a stupefiat. Nu și-ar fi închipuit nimeni niciodată că există voință în oameni să stea 10 ore ca să voteze, la europarlamentare, domnule Popescu. La europarlamentare? Ce europarlamentare? Băi, nu vedeți că ăștia n-au dat doi bani în campania asta? De ce sunt ei acum uluiți, nu? PSD, ALDE, împreună cu acel ăsta, cum îl cheamă, curpictat ăsta, cum îl cheamă, nu? Domnule Popescu. Bine, atunci nu-i spun numele. Bun. N-am apucat să-i spun numele, mă opresc. Bun. Da? Da. Vedeți, dumneavoastră, stimați telespectatori, cui pot eu să-i spun Cum i-ați spus. Cum i-am spus. Așa. Deci, acum, personajul, așa, este european de sușă. El întotdeauna, noi care eu am zis. Asta era tipic, domnule, la ședințele de partid în ceaușism. Alea, la nivel înalt acolo, erau diverse curente. E cucutare, cucutare, punem pe cutare. Și când unul simțea că nu iese, ce susținuse până atunci? Tovarăși, neapărat, trebuie să luăm măsuri, cutare, tovarășul e trădător de țară. Și brusc se schimba pontoarca. Și, opa, și ăsta zicea, să uita în stânga și în dreapta, așa cum am spus și eu, dar eu ce am spus până acum? Asta era o calitate, un talent să reușești să susții într-o fracțiune de secundă tot ceea ce
spurcase-i, scuipase-i până atunci în ședință, înfierase-i cu mânie proletară. L-ați văzut și pe domnul Dragnea, frază istorică. Eu din totdeauna am susținut temele la referendum, da? Adică n-a avut nici măcar atâta verticalitate, atâta bărbăție de care a vorbit. Să spună, da, domnule, am pierdut, asta este.